Mai ad un vin, singurătatea mi-neacă gâtul ca un praf, și să-mi aduci pe cel mai oacheș țigan, de colo din taraf, să beau cu el și apoi să-mi cânte, să-mi cânte mult cu ochii închiși romanțe de pe vremea în care fecioare anemice și blânde plângeau iubiri aeriene sub floarea albilor caiși. Ha, ce negru ești, țigane, și ce vioară veche! Să nu-mi cânți după note, să-mi cânți după ureche și să te înalți pe vârfuri cu fiecare notă și ochii închiși tot timpul. Am bani străvechi de aur și-ți vesel, mă, țigane, căci semenea balaur cu labele în ghete și coada în redingotă. Tu ai iubit vreodată? De ce ai iubit, țigane? Avea ochi albi și umeși ca miezul de castane și buze ca măceașa și sânii tar ca piatra? Șofran avea pe pielea întinsă pe obraj și bani de fier cu toartă, în salbe pe grumaj și în sânge focul aprig cu care crește șatra? Te-ai îmbătat, țigane, dacă începi să plângi. Îți tremură vioara că-ți simte cum o strângi și arcușul ți se îndoaie în mână că-l frămânți. De ce ai iubit, țigane? De ce nu vrei să mori? Eu nu plâng. Bea ca mine și spânzură-te în zori. Dar nu. Tu vioara o ai și tot mai poți să cânți.